Salutare și bine ai revenit la Motorvlog TV. Eu sunt Andrei Barbu și astăzi vorbim despre noua Dacia Duster, un model pe care îl vedem pentru prima oară chiar acum și este mașina din spatele meu, înconjurată de o mulțime de jurnaliști din toate țările. A treia generație are la bază platforma CMFB, are un design exterior complet nou, un interior complet nou, abilități de off-road îmbunătățite, dar și o gamă reîmprospătată de motorizări. Și o să le luăm pe rând în ordinea impactului și a importanței, să-i spunem. Și capitolele vor fi marcate în timeline, astfel încât să ajungi repede acolo unde te interesează. Și ca de obicei, nu uita că un like, un share și un subscribe ajută enorm. E destul de clar, bănuiesc, pentru toată lumea că noul Duster își are rădăcinile de design în ceea ce am văzut deja la Dacia Bigster, dar și câteva elemente interesante de la ce am văzut la conceptul lui Manifesto. Dar mai interesant, mie mi se pare modul în care inginerii Dacia au ales să protejeze caroseria mașinii de eventualele zgârieturi. Practic, inginerii Dacia și o serie de chimiști de la o companie franceză au inventat un nou material care se numește Starkel și îl vedem prezent în toate locurile unde există elemente cu rol de protecție. Ei bine, acest material este compus în procent de 20% din polipropilenă reciclată și nu conține nicio urmă de vopsea lichidă, ceea ce înseamnă că e un material mai sustenabil, poluează mai puțin, dar și că eventualele zgârieturi și mici lovituri nu vor fi vizibile. Iar pentru a completa designul exterior avem și o semnătură luminoasă nouă în forma literei Y, pe care o regăsim atât pe faruri cât și pe stopuri, dar și în zona jantelor. Iar aceeași semnătură a literei Y se regăsește și în interior. Pe de altă parte, noul Duster este bazat pe platforma CMFB, cea pe care am văzut-o și pentru Sandero și Sandero Stepway, iar asta înseamnă mai mult spațiu în interior, chiar dacă dimensiunile exterioare nu au crescut semnificativ față de generația precedentă. Cu o lungime totală de 4,3 metri, o lățime de 1,81 metri și o înălțime de 1,66 metri, noua Dacia Duster păstrează dimensiunile compacte. Cu toate acestea, spațiul din portbagaj a crescut puțin și acum poate ajunge până la 472 de litri. De asemenea, bancheta poate fi rabatată fracționat, iar spațiul disponibil pe locurile din spate este excelent. Iar acum, hai să vedem cum arată noul Duster în interior. Am urcat și la volanul noului Duster și aici lucrurile sunt cât se poate de noi și arată foarte, foarte bine. Putem observa foarte clar noul display central care măsoară 10,1 inch, dar noul Duster este și primul model Dacia care primește un instrumentar de bord complet digital. Ei bine, ce putem vedea aici este modul de afișaj al informațiilor atunci când te deplasezi în teren accidentat. Tot nou este și transmisia sau selectorul transmisiei automate, cel pe care îl vedem aici, care arată foarte bine și seamănă foarte mult cu cel pe care l-am văzut la Porsche 911. Iar semnătura literei Y o putem vedea și aici în cazul gurilor de ventilație, dar și în cazul mânerelor pentru deschiderea portierelor. Ei bine, tapiseria este și ea refăcută și este dintr-un material reciclat și poate fi spălată dacă ai de gând să-ți faci de cap în off-road serios. Ce pot eu să spun de aici din interior, fără să am prea mult timp la dispoziție, este că mașina arată foarte, foarte bine și este un salt uriaș față de generația precedentă. Scaunele sunt mult mai confortabile, cotiera centrală este mult mai lată și mai plăcută la atingere și tot ce te înconjoară, toate materialele sunt mult mai bune, mai moi și mai plăcute decât în cazul generației precedente. E important de menționat și faptul că pe noul Duster vom avea parte și de câteva dotări surprinzătoare, așa cum este volanul încălzit, dar și parbrizul încălzit. Pe lângă accesoriile despre care am vorbit mai devreme, noua Dacia Duster va avea și ceea ce se numește U-Clip, adică un sistem ingenios care permite fixarea mai multor accesorii în zone cheie. Astfel, în funcție de echipare, poți avea între 4 și 6 astfel de printeri împărțite în interior. De exemplu, vei putea fixa un suport de pahar, o lanternă, un suport pentru smartphone sau un cârlic de ancorare pentru cumpărături. Mie treaba asta mi se pare o soluție accesibilă și deșteaptă care sunt sigur că se va dovedi și extrem de utilă. Gama de motorizări pentru noul Duster este și ea reîmprospătată și avem, cel puțin la momentul lansării, 3 versiuni distincte de motorizare. Prima dintre ele și cea care mie mi se pare cea mai interesantă este versiunea de motorizare 1.2 cu 3 cilindri supraalimentat, dar care beneficiază de tehnologie mild hybrid pe 48 de volți. Aici vorbim despre un maxim de 130 de cai putere, dar și o configurație cu tracțiune față sau tracțiune integrală alături de o transmisie cu 6 trepte.
Următoarea versiune este cea Full Hybrid, pe care o avem deja și pe Jogger Hybrid, adică un motor de 1,6 litri normal aspirat cu 4 cilindri care dezvoltă 94 de cai putere, dar și un motor electric de tracțiune capabil să dezvolte alți 49 de cai putere. Transmisia pentru această versiune este multimodala Renault și în total vorbim despre 140 de cai putere. În fine, Dacia păstrează motorizarea GPL, care și în cazul noului Duster se numește EcoG 100. În cazul în care optezi pentru o versiune cu tracțiune integrală, vei avea la dispoziție 5 moduri distincte pentru a rula. În primul rând, ai modul auto, care face tot ce știe mai bine pentru a jongla cu livrarea cuplului între punțile față și spate în funcție de mai mulți parametri, așa cum ar fi nivelul de aderență sau viteza de deplasare. Ai modul Snow, care favorizează deplasarea pe suprafețe alunecoase. Ai modul Mud sau Sand, care este optimizat pentru a rula pe suprafețe dificile cu schimbări dese de aderență. În fine, există și modul Off-Road, care echivalează cu ceea ce înseamnă modul 4x4 loc pe actuala generație, dar cu avantajul că livrarea cuplului poate fi diferită în funcție de condițiile de tracțiune. Și există și modul Eco, un mod pe care îl activezi atunci când se aprinde becul la benzină. Trebuie punctat și faptul că există și un sistem de hill descent care este funcțional între 1 km și 30 de km pe oră și poate funcționa și atunci când te deplasezi cu spatele, ceea ce înseamnă că nu trebuie să-ți mai bați capul cu frânarea sau accelerarea, te concentrezi doar asupra direcției. Un alt punct important este și garda la sol pentru versiunile cu tracțiune integrală, cea mai mare din segment, adică 217 mm, cu un unghi de atac de 31 de grade și un unghi de degajare de 36 de grade. Prin urmare, noul Duster își păstrează aceste abilități de off-road la granița dintre segmentele B și C. O altă premieră pentru Dacia este dată de faptul că noul Duster va putea fi echipat cu jante de până la 18 inch, iar frânele spate sunt acum cu discuri de frână, așa că haterii vor avea nevoie de un alt subiect de discuție. Vă spuneam la început că noul Duster beneficiază acum și de o serie completă a sistemelor de asistență și treaba asta este super importantă. Ei bine, în funcție de nivelul de echipare și de dotările opționale alese, poți avea o mulțime de sisteme de asistență. Printre ele se numără frânarea automată cu detecția pietonilor, a cicliștilor și a motocicliștilor, avertizare la părăsirea benzii de rulare, dar și un sistem activ pentru menținerea pe banda de rulare. Mai ai un sistem care detectează semnele de circulație și limitele de viteză, dar și un sistem care detectează oboseala celui de la volan. În fine, e vorba și despre un sistem automat de apel la 112. Iar pentru a completa acest pachet, toate setările a sistemelor de asistență sunt grupate frumos la o simplă apăsare de buton în meniul care se numește simplu My Safety. Iar la final aș vrea să trecem în revistă și câteva mențiuni notabile, dar care mie mi se par super interesante și utile pentru cei care se gândesc să-și cumpere noul Duster. În primul rând, există 4 versiuni distincte de echipare: Essential, Expression, Extreme și Journey. Ei bine, versiunile de top, Extreme și Journey, sunt cumva separate pe două căi diferite în funcție de modul în care vei folosi mașina. Mai departe, noul Duster va putea fi echipat cu acele bare transversale inteligente și modulare, dar va avea și un nou roof rack special gândit pentru deplasarea în off-road. Mai mult decât atât, noul Duster va putea fi echipat și cu acel echipament de camping pe care deja l-am văzut la Jogger. Mai avem parte și de update-uri over-the-air, iar pilotul automat va fi oferit în echiparea standard, începând cu nivelul Expression. Vor mai fi și 4 porturi USB iluminate, 2 în față și 2 în spate, astfel că vei putea încărca 4 dispozitive mobile, iar în față va exista și o suprafață de încărcare wireless. Deocamdată știm că noua Dacia Duster va fi prezentată oficial în februarie 2024 în cadrul Salonului Auto de la Geneva, dar și că primele teste internaționale vor avea loc în aprilie 2024. De altfel, mașina va putea fi comandată începând cu primăvara anului viitor și va avea un preț de pornire de sub 20.000 de euro pentru versiunea cu GPL. Pe scurt, acesta a fost primul contact cu noua Dacia Duster în cadrul unui eveniment internațional cu o mulțime de jurnaliști din toate țările. Dar ce pot să spun la prima vedere este că mie îmi place foarte mult ce văd și este clar că noul Duster este o evoluție spectaculoasă față de generația precedentă. Și Dacia cred eu că avea nevoie de treaba asta pentru a menține la același nivel vânzările unui Duster. Mai ales că la fabrica din Mioveni iese un Duster la aproape un minut.
dar sunt foarte curios cum ți se pare și ție noul Duster. Îți place cum arată? Scrie-mi asta în comentarii și hai să dezbatem puțin ceea ce face Dacia cu noul Duster.